vorbim... Acum de... Salut tuturor! Astăzi o să vorbim despre Sfântul Canin și despre ceea ce înseamnă chemare. Vreau să spun de la bun început că sunt adepta adresajului cu metodă pozitivă. Nu voi forța titlul din tătine foarte un minut, să facă nimic din ceea ce spun eu. Voi încerca, de câte ori obțin un comportament pe care eu mi-l doresc, să îi dau câinul câinelui fiecare dată când îl obțin să-l ignor. Dorim să legăm cu câinele o relație bazată pe afecțiune, pe încredere reciprocă, nu pe frică. Relațiile bazate pe frică sunt relații care nu țin și sunt relații cât se poate de artificiale. Câinele, când vine la comandă, trebuie să știe că de fiecare dată când el ajunge lângă tine, primește recompensă sau îi se întâmplă ceva bun, primește jucărie, este mângâiat, primește dragoste și așa mai departe. Dacă stai unul dintre tine și vin amândoi, vor primi amândoi recompensă. Am început să fac acest clip special la voi, pentru că mi-am dorit să existe distrageri. Ei deja au dresajul de bază, dar vreau doar să vă arăt cum se procedează ca să obținem un anumit tip de comportament. Rubi! Aici! Ei, bravo, bravo! Rubi! Aici! Bravo! Bravo! Câinele, de asemenea, trebuie să știe că de fiecare dată când vine, primește ceva bun, fie că este jucărie, fie că este hrană, fie că este dragoste, deci mângâiești, și că se poate întoarce la joacă sau la ceea ce făcea el înainte, pentru că el este convins că ceea ce făcea el înainte este mult mai ok decât ceea ce îmi doresc eu să fac. Ok, mergem mai departe. Super! Oli! Oli! Ai! Bravo! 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 Îmi doresc ca de fiecare dată când cine revine la mine să se pună poziția și este o comandă foarte bună pentru examenul DBH. Dobermanul este o rasă de lucru, este o rasă care trebuie să treacă prin acest examen la un moment dat. Uite, aici. Bravo, cuine, bravo! Firește că dacă veți merge în parc cu câinele la joacă și vor fi și alți câini, probabilitatea ca el să facă ceea ce vă doriți dumneavoastră atunci când vă doriți dumneavoastră este destul de scăzută cu distrageri. Distragerile în dresajul canin începem să le introducem în momentul în care comanda s-a fixat. Câinele știe ce primește atunci când vine la dumneavoastră. Bravo, fata! Bravo! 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 Ei sunt amândoi fiind foarte afectuoși, pe care îi pot recompensa nu doar cu hrană, ci și cu foarte multă mângâiere și foarte multă dragoste. Uite, aici! Bravo, puiu! Uite! Ok, atât pentru astăzi, am lămurit comanda la mine sau aici. Vă doresc sărbători fericite tuturor. Mulțumesc!